Vă salut, dragi prieteni! Sunt al vostru Adi de la Vâlcea. Astăzi o să vorbim despre un lucru comun nouă bărbaților, chiar și femeilor, pasiunea de mașini. Eu sunt un tip care pot să zic că între puținile mele vicii. Sunt un tip care nu beau, nu fumez, nu mă droghez. Nu prea am vicii, să spun așa. Pasiunea de mașini e unul dintre ele, care mă bântuie de mic copil până de la țâța în gură până la barbăsură. Și vă povesti cum mi-am luat eu primul meu Lamborghini. Când spun primul meu, vă întrebați dacă câte ai avut. Am avut două. Și să vă spun și cu câți bani l-am luat. Știți că Garcea de la Vacanța Mare avea Lamborghini. Acum, ca la mașini, cum vine momentul că trebuie să și vinzi mașina. Te bucuri când o cumperi și când o vinzi. Așa e la mașini. Și merg la Mugur, mă înțeleg cu el, gata, mă vin să iau mașina. O luam pe datorie, că eu am fost împrumutat 3/4 din viața mea. Cumpăram mașini, mă împrumutam de bani. Aveam eu 3 lei, mai mă împrumutam de 3. Indiferent cât câștigam, eu mă mai împrumutam de niște bani. Așa am fost toată viața. Bineînțeles, am început de la mașini ieftine, ca toată lumea. Prima mea mașină a fost un Renault 14. Am dat 900 de mărci pe aia. Am avut 13 mașini până să am permis de conducere. Vă dați seama ce pasiune am avut. Și am avut în total, aproximez, în jur de 200 de mașini. Asta pasiune. Și mă înțeleg cu Garcea, 120.000 îmi cerea pe mașină, avea 2 ani jumate și doar 10.000 de kilometri. Mașina costase 200 și ceva de mii, ca să vedeți cât pierdeți că se pierde la o mașină. Merg la el să iau mașina, coaie, când îmi dai bani? Păi, Mugure, 6 luni e bine? E bine, zice el. Și scos și eu să-i dau din bani. Cât credeți că aveam eu toți banii? 4.000 de euro. Scot eu 4.000 de euro, de el ce faci, mă, cu ăștia? Băi, ia-i, te rog eu, ia-i ca să simt eu că am luat-o. Că dacă nu dau niciun ban, simt că n-am luat-o, că nu e a mea. Și mă plin cu mașina ta. Și am luat mașina cu 4.000, vă dați seama. Trebuia să dau în 6 luni restul de până la 120.000. Dar nu făceam probleme, că aveam mașini de vânzare, aveam ale mele, că eu nu sunt samsar, n-am fost niciodată samsar, dar am fost în târguri să-mi vând mașinile, că trebuia să le vând la un moment dat, mă plictiseam și vreau alta. Și unde puteam, mă duceam la târg, pe la Sibiu, pe la mai știu unde să-mi vând mașini. Și aveam de vânzare. O parte din banii îi aveam în mașinile astea. Restul aveam evenimente, era ok, nu făceam griji. Și am plecat la mare. Băi, nene, la mare, în mijlocul lumii, mă, s-a uitat toată lumea cu telefoanele pe mine, se strigă discul de ambreiaj. Ca să știți și voi despre Lamborghini, cei care nu ați avut, Lamborghini Gallardo, nu vorbesc despre celelalte că nu am avut. Are o mare problemă, dar mare de tot. Discul de ambreiaj se strică la câteva mii de kilometri. Și cum? Nu te anunță, rămâi exact în mijlocul drumului. Nu mai ai ce să-i faci. Eu am rămas în mijlocul stațiunii la mare, râdea toată lumea. Ia-te, bă, s-a stricat Lamborghini. Iau mașina, o duc la un mecanic pe acolo, prin Constanța. Că ce știu eu să repare Lamborghini? Că n-aveai unde, noi n-aveam reprezentanță. Se apucă, comand disc, îl pune, plec de la mare și vă spun sincer, pe la Megidia, băi, mi se strică mașina. Nu mai mergea. Doamne, zic, ce are mașina. Du-o la mecanici. Mi-a luat 3 zile, am plecat, în 3 zile am ajuns acasă. Am dormit la Megidia. Deci a fost un chin. Acolo era o bujie incandescentă, că multe sunt pe la Audi, prin Lamborghini. Îmi vine de la Constanța la Megidia, mi-aduc o de, plec.
Pe autostradă rămân fără ulei. Făcea motorul tac, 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 ca un tractor. Aoleu, vă dați seama ce coșmar să-ți cumperi Lamborghini și într-o săptămână să ai problemele astea cu mașină de... Era cea mai scumpă mașină din viața mea atunci. Niciodată nu dădusem la nici... Nu știu dacă dădusem 50.000 pe vreo mașină, până atunci, până în momentul ăla. Dăduse că am avut un Corvette, da. Pe drum, credeți-mă, râdeau oamenii că era un ambuteiaj pe autostradă să lucra și se mergea pe slow. Și toată lumea erau cu telefoanele numai așa. Văd un Peco pe autostrada asta București-Pitești. Când stăteam, că exact acolo în dreptul Pecoului, mă cobor repede, sar bările alea, că îmi scapă cum le zice, și mă duc și cumpăr. N-avea decât un singur fel de ulei, Petrom, de motorină. Și am zis, trebuie să ajung acasă. Nu mai suportam cât stătusem pe drum plecând de la mare. Și iau câțiva litri de aia și bagă motor. Am zis, n-am ori să alege praful. Când merg vreo 2 kilometri, nene, din bătaia aia, tuc, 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 odată aud, și-a luat motorul, și-a luat ulei. Și am reușit să ajung la Pitești. Merg la Mercedes, la Pitești, că aveam legături acolo. Am stat cu oamenii la Mercedes. Știți că la Mercedes nu prea ai voie nici să intri în service. Am stat cu ei până la 1 noaptea. Mi-au schimbat uleiul. N-au știut cât ulei să pună. Că n-au știut. Nu i-a cus pe băieți. Și mi s-a necat motorul. Dădea ulei pe admisie. Golește, într-un final ajung și a doua zi acasă. 3 zile mi-a luat să ajung acasă. Și le sun pe Garcea. Uite, frate, ce s-a întâmplat. Zic, nu se poate în 7 zile, 5-6 zile cât am stat să se strice mașina. Zic, l-am trimis pe șoferul meu acasă să-i ducă mașina. Niciodată n-am dat o mașină înapoi, indiferent că după aia am găsit o zgâriată sau nu m-am uitat bine că le-am luat și noaptea mașinile. Și el acum, el n-a fost acasă. Și îi spun, uite, am venit să aduc aia după când mi-a răspuns la telefon. Și noi am stat așa, coaie ce? Da, bine, mi-a venit mie ideea. Uite, Mugure, cum facem. Duc mașina la Viena, că acolo era service, reprezentanță. Și dacă ăia de acolo spun că mașina s-a stricat din cauza mea, eu plătesc reparația și iau mașina în continuare. Dacă ei spun că este din cauza ta, plătești tu. Și atunci el zice, da, așa facem, este corect. Am plecat la Viena. Mă duc la Viena. Acolo, țin minte, era un tip prins, îl chema pe șeful serviciului. Și ia mașina, îi face acolo diagnoză, tot ce, și omul ne spune așa. Și îl dau pe Mugur la telefon. Și explică lui Mugur. Mașina, Lamborghini, nu avea ca alte mașini 2 ani, 3 ani garanție, n-avea decât un singur an garanție. Omul i-a spus așa. Mașina din fabricație a avut un defect, dar nu asta, toate. Când ploua, pe la gurile alea așa de aerisire, la capota motorului, intra apă și curgea pe bugiile astea incandescente. Și acolo a făcut combustie internă în motor. Și i-au descoperit greșeala asta și mașinile când veneau în service să schimbe uleiul sau astea, veneau și le puneau un capac așa, care îl creaseră ei, în timpul la asta de 1 an. Și omul i-a spus așa, domnul Mihăiescu, dacă dumneavoastră veneați în acel an să vă schimbăm motorul, să vă schimbăm uleiul, cum era normal să veniți, noi atunci vă puneam și capacul ăsta la motor. Dacă motorul se strica în termenul ăsta de 1 an, noi vă schimbam motorul. Dumneavoastră n-ați venit la revizie să ajungi la situația asta. Poate mai greu de înțeles, dar poate înțelegeți. Deci dacă veneai în timp de termen de 1 an să schimbi uleiul
Că n-ai voie, indiferent că tu nu mergi niciun kilometru, tu trebuie după un an de zile să schimbi uleiul. Că asta era de fapt ideea de bază. Că îmi scapă și mie. Deci dacă într-un an de zile tu nu mergi niciun kilometru cu mașina, băi, o ții numai în garaj, nou-nouță, tu trebuie să schimbi uleiul după un an. Și el era obligat să vină să schimbe uleiul. Că așa spunea în carte. El n-a venit, că avea doar 10.000 și a crezut că la 12.500, s-a ajuns la situația asta. Dacă venea în anul ăla, îi punea capacul ăla. Dacă cumva se strica motorul în anul ăla, era în garanție și schimba motorul. Și a fost vina lui. A plătit 35.400, 500 de euro. A schimbat motorul și un catalizator. Ca să vedeți. Deci Lamborghini, să știți, este o mașină frumoasă pe exterior, cel puțin modelul Gallardo. Dar, credeți-mă, am mai avut una, am schimbat 3-4 ambreiaje la 2 mașini. Te lăsa când ți era lumea mea dragă. Ultimul ambreiaj a ținut 1300 de kilometri. Deci, nu vă cumpărați Lamborghini. Știți gluma cu ăla, cu Dacia, când se pune la semafor lângă unul cu Lamborghini? Să te așa și să uite la... Îți bune, domnule, asta de ceva? Că am văzut că nu prea cumpără lumea. Să știți că nu sunt bune. Eu sunt ăla care vă spun că nu sunt bune. Asta a fost una din istorisirile mele costisitoare, să știți. O mașină care mă așteptam să-mi aducă atâtea satisfacții și mi-a dăruit exact opusul. Atâtea probleme am avut cu mașina aia. Garcia, tot respectul, cum a rezolvat situația bărbătește și corect, cum și eu la fel sunt. Puteam să greșesc eu și să plătesc. Pe lângă cei 120.000 mai plăteam și vreo 35.000. Dar așa a fost să fie. Deci, să știți că nu toate poveștile despre mașini sunt frumoase. Mai sunt și de-astea. Așa că vă pup și să ne auzim cu drag. Like, subscribe, clopoțel. Asta e ordinea. Vă pup, Adi de la Vâlcea. Pa, pa!